Universitatea de Vest Vasile Goldiș din Arad, filiala Zalău, a sărbătorit luni, 12 noiembrie, împlinirea a 150 de ani de la nașterea patronului spiritual al instituției de învățământ superior. Această acțiune s-a desfășurat în cadrul proiectului Valorificarea, Consolidarea și Promovarea spațiului universitar a tradițiilor și culturilor sălăjene, proiect finanțat nerambursabil de Centrul de Cultură și Artă al județului Sălaj. Spiritual al Universității de Vest Vasile Goldiș din Arad. Filiala Zalău, ca și parte componentă a Universității, nu putea să rămână în afara acestor manifestări. De aceea, astăzi am invitat o serie de personalități din orașul nostru, din municipiul Zalău, oameni care cunosc activitatea lui Vasile Goldiș și care o să le voce printr-o serie de comunicări pentru a memora cei 150 de ani pe care îi împlinim chiar astăzi, în 12 noiembrie. Pentru început, am să dau cuvântul doamnei conferențiale universitar dr. Inginer Aurica Grec, directorul de studiu al filialei Zalău. În 1990 apare, se înființează la Arad Universitatea de Vest, care și la alege drept patron spiritual pe Vasile Goldiș. Era normal să și aleagă pe Vasile Goldiș, patron spiritual. Universitatea din Arad a intrat din plin pe ruta a ceea ce se numește în literatura internațională noua universitate. O universitate cu desăvârșire deschisă la bază și care să fie cât mai selectivă la vârf. O universitate antreprenorială pusă în slujba Vrem cu această ocazie să îi cinstim memoria, să aniversăm cei 150 de ani de la nașterea personalității Vasile Goldiș și nu în ultimul rând vreau să menționez că și Academia Română, al cărui membru a fost, desfășoară un simpozion dedicat marelui Vasile Goldiș. Merită să îi cinstim memoria, cu atât mai mult cu cât pasiunea lui cea mai mare a fost învățământul. În momentul în care a devenit ministru în statul unitar român, creat după 1918, de două ori a fost ministru al învățământului, a reorganizat și a restructurat din temelii învățământul românesc, în special pe cel din Transilvania, pentru a-l integra în învățământul țării românești și a face un învățământ unic. Deci, vă mulțumesc că ați venit și vă mulțumesc că sunteți alături de noi și le mulțumesc personalităților sălăjene, cărora le dau cuvântul pentru a detalia ceea ce a însemnat marele corifeu al Unirii României, Vasile Goldiș. Invit în continuare pe domnul dr. Dănuț Pop, șeful Serviciului Județean al Arhivelor Naționale Sălaj, să ne vorbească despre Vasile Goldiș și societatea culturală asta. Onora
respectat auditoriu. În februarie 1934, la moartea lui Vasile Goldiș, în Gazeta Ilustrată, care apărea la Cluj, se scria, citesc: ne părăsesc bătrânii. Rând pe rând, mari înaintași care au pregătit temeliile de azi ale României întregite, dispar din mijlocul nostru, în clipele în care am avea poate mai multă nevoie de vorba lor înțeleaptă și de sprijinul lor neprecedat. Moartea nemiloasă a secerat dintre noi în ziua de 10 februarie pe omul de adâncă cultură literară, pe luptătorul național Vasile Goldiș de la Arad, cel care și-a făcut loc de mult în cartea de aur a neamului nostru. După prezentarea vieții marelui patriot român, familia din care provenea, școlile urmate, profesoratul și activitatea publicistică, autorul articolului continua. Citez: pentru meritele lui, Vasile Goldiș a fost ales președinte al bătrânei asociației Astra, desfășurând o robnică activitate și căutând să asigure asociației, în fruntea căreia se găsea, mijloacele materiale suficiente pentru ca să-și poată îndeplini idealul. Vasile Goldiș considera că Astra, în noile condiții de după realizarea statului național unitar român, reprezenta Parlamentul Cultural Românesc, prin care se putea realiza întărirea sentimentului de solidaritate națională. Iată câteva gânduri ale lui Vasile Goldiș, președinte al Astrei, între anii 1923-1932, despre rolul acestei asociații. Citez: Astra a înfrățit sufletele tuturor românilor ardeleni, săraci și bogați, savanți și neștiutori de carte, plugari și cei cu meșteșug, creindu-se astfel acea fericită atmosferă în care au aflat pământ roditor toate condițiile indispensabile progresului oricărui organism social. Iubirea semenilor și convingerea fiecăruia că fericirea tuturor este izvorul neînșelător al fericirii sale proprii. În această atmosferă au adus roade dulci atâtea virtuți: interesul tuturor pentru binele obștesc, respectul pentru munca fiecăruia, măsura cuvinței în raporturile sociale, spunea în 1924. Și mai departe: eu iubesc pe cei mulți care muncesc. Iubesc pe țăranul din satele noastre și pe muncitorul din ateliere și de aceea mă voi sili să îndrept toată atențiunea către sate și către muncitori. Vasile Goldiș s-a preocupat îndeaproape și de buna organizare a adunărilor generale ale Astrei, citez, care au avut meritul de a stabili și aproba bogatul program de muncă culturală, devenind în același timp sărbători naționale. Dacă înaintea Marii Uniri din 1918 în Sălaj s-au organizat două astfel de adunări, la Șimleu Silvaniei în 1878 și în 1908, după unire, sub conducerea lui Vasile Goldiș, Astra își va ține o adunare generală la Zalău în septembrie 1926. Despre această adunare se scria în gazeta Meseșul. Citez: n-a fost niciodată atâta lume la Zalău ca în septembrie 1926. În ziua întâia, după celebrarea unui serviciu religios, printr-o cuvântare frumoasă, domnul ministru Goldiș, în calitate de președinte, deschide congresul și salută reprezentanții tuturor organizațiilor culturale din țară. În a doua zi continuă congresul, dezbătându-se bugetul și diferite probleme de reorganizare, ca apoi în a treia zi să se poată consacra cu totul dezvelirii monumentului marelui Mihai Voievod, ridicat de Astra pe o colină aproape de Guruslău. Acest măresc monument de granit, de o înălțime de 13,5 metri, va vorbi veșnic generațiilor viitoare despre strălucita victorie a viteazului Mihai. De aici, lumea face un pelerinaj la mormântul marelui fiu al Sălajului, Simeon Bărnuțiu, care își doarme somnul de veci în comuna sa natală, în Vocșa Română, și care a fost sufletul adunării din 3-15 mai 1848 de pe Câmpia Libertății din Blaj. Am încheiat citatul. Ziua de 1 decembrie a fost aleasă de Astra drept propria ei sărbătoare. Citez: atunci când Astra a luat această hotărâre, a urmărit două scopuri principale. A vrut să țină trează în conștiința poporului ziua Unirii și a voit să arate că la înfăptuirea Unirii
Astra a avut un rol foarte însemnat. De aceea ziua de 1 decembrie este și sărbătoarea bătrânii asociației, care prin împlinirea unirii și-a realizat unul dintre scopurile principale. Când sărbătorim însă ziua bucuriei, ziua împlinirii visului nostru de veci, a visului deja la cui ne-au răposat și moșii și părinții, cade-se cu adevărat să ne aducem aminte de toți aceia care s-au jertfit. Suferințele pe care le-au îndurat românii din Transilvania, mai ales în preajma Unirii, nu ar putea fi înșirate în coloanele strâmte ale unei gazete. Pentru prezentarea făcută și o să rog în continuare pe doamna Mihaela Sabou, consilier superior în cadrul Serviciului Județean Arhivelor Naționale, să las să vorbească despre patimă și compromis voluntarii sălăjanului de leu și idealistul Goldiș. Această națiune curioasă, după cum remarca Nicolae Iorga, sub a cărei liniște aparentă mocnea latent o fire vulcanică și combativă, a fost tractată prin istorie de oameni cu personalități covârșitoare, care cu sacrificii remarcabile au slujit cu credință idealurile celor pe care îi reprezentau. Vasile Goldiș, o figură distinsă pentru care, citez, virtutea produce bogăție, cum însuși susținea, a înțeles să-și facă datoria față de nația lui prin subordonarea desăvârșită a intereselor individuale, intereselor obștei. Acesta, supranumit de contemporanii săi codificatorul națiunii, a girat alături de mulți alții deziderate mărețe cu finalități apoteotice, care au metamorfozat fundamental viitorul semenilor lui. Fire echilibrată, cumpătat și înțelept, adept al compromisului, Vasile Goldiș a avut o influență extrem de pozitivă asupra evoluției și promovării idealurilor naționale ale României. Nu de puține ori a făcut apel la înțelegere și toleranță, îndemnându-i pe români la răbdare și la iubire pentru propriul neam. A avut încredere deplină în șansa acestora de a avansa prin istorie până la o finalitate firească, lucru care a dat putere să militeze constant pentru desăvârșirea unui destin binemeritat a nației sale. Pe Goldiș îl regăsim etalându-și calitățile și în preziua Marii Adunări Naționale de la Alba Iulia, când participant fiind la consfătuirea organizată la inițiativa Partidului Național Român și a Partidului Social Democrat, având drept scop definitivarea textului rezoluției ce urma să fie supusă spre dezbatere Marii Adunări Naționale de a doua zi, pe 1 decembrie, a fost pus în situația de a media discuții de principiu care s-au iscat între participanți ca urmare a unor opinii divergente. Vasile Goldiș a revenit prima onoare de a imortaliza acele idei, fiind unul dintre cei care aveau să redacteze textul de rezoluție. Proiectul a dat în discuție afirmat a prin punctul mine. Se rezerva principalii de administrativ de tranziție și fixa de asemenea o serie de principii cu caracter social și urmau să stea la bază viitorului stat. Dezbaterile s-au votat în aceeași notă disonantă, unii dintre cei prezenți militând pentru autonomie, alții în speță social-democrații pentru un regim de republican, fără a anula însă săvârșirea unei cu patria mamă. Ce este din cauza acestor discuții sensibile diferite, lucrurile au luat o învățătură ușor conflictuală, fiind însă mediată cu înțelegere și echilibru de însuși Vasile Goldiș. În acest tumult, a fost să-și facă intrarea clandestivă reprezentanții voluntarilor și din armata română și corpul voluntarilor din Rusia, conduși de către Sărăjanul Gheorghe, un personaj intransigent și hotărât cu atitudine în antiteză față de cea lui Goldiș, înțelegeam gândea de sufletul care îi se făcea rațiunea și simțea că prezent complicau prea mult în moment ce ceva se legură firesc. Dacă cei de al doilea era concesiv, echilibrat și cumpănit, de leu și cei care conduceau, conducea erau determinat și imperativ, robuste și puternice, ei au primit casă la performanță pentru un ideal pe care nu înțelegeau să provizioneze. Își doreau un lucru simplu, era cu frații lor. Episodul este relatat de către Eric Bugnea, unul dintre oamenii care au rezervat ample spații aceste mișcări, iar în scrisul menționat se află în păstrarea Serviciului Județean Sălaj Arhivelor Naționale în colecția familială de leu. Pentru a nu lăsa loc de vreun echivoc, intrușii au fost celor prezenți, argumentând solid opțiunea lor, citesc, dând actul unii din înțelesul celui mai înalte măreții istorice românești. Ei au relatat, printre altele, zbuci mântrupelor din Transilvania și afirmarea prin ele în lumea întreagă a voinței de unire cu România. Au arătat de asemenea că zecile de mii de voluntari au cerut și au hotărât unirea fără nicio condiție, considerând că prin unitate națională se va rezolva toate problemele transitorii. Au evocat adunării înțelesul manifestului proclamației de la Darniță în 1917, prin care voluntarii s-au angajat în partea istoriei și a omenirii să moară pentru unitate națională și mii de voluntari au căzut pentru acest ideal suprem fără tânguială, sacrificându-se, citesc, pentru unirea pe care eroii și mucenicii Transilvaniei, secole de-a rândul, au visat-o necondiționat. Tot ei au demonstrat auditorului că națiunea este mai omogenă și mai unitară, se trezește prin limbă, prin tradiții istorice și caracter,
și nu se poate umbri cel mai strălucit eveniment din istoria sa, prin deziderate care, deși principiale, nu au în față măreție momentului ce avea să se împlinească nicio valoare. După asemenea argumentație susținută cu patru de voluntari, disensiunile care preiau discuțiile de până atunci au fost înfrânte, citesc de bunul simț al tuturor. Comunul caracterizat din punctul din republiciștii veni, ca autor moral al manifestului unicum, imortalizându-l în istorie în aducerea aminte de posteritate. După asemenea radiografie, este repede de înțeles de ce nu sunt Vasile Gorgi susținea că, citesc, omul se înalță prin vrednicii de sale și oricât de tehnic ar fi, nu are rost decât în societatea asemenea săi. O cugetare profundă care definește pe deplin un caracter complex, proiectat în istorie pentru a restructura momente și noțiuni și a conceptualizat ideea de conflict națională și a cultivat constant respectul pentru propriul popor, al tărui expanant era.